Dacă percepi ceva, simți ceva sau ai vreo informație în orice fel sau vrei să ne spui ceva, ne spui, da? Da. Bine. Hai să vedem, Amalia. O cauți, o identifici, o conectezi pe Ana, îi ceri accept să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi. Am găsit-o în pat, doarme. E destul de negricioasă. E, cum să spun, ca o lăuză, dar n-aș zice ca o femeie care a ieșit un copil de vreo 7 luni, așa, pe spatele ei, dar are așa, le leagă cordonul umbilical al copilului. Adică parcă n-a eliminat placenta. Observă dacă e din viața asta sau din altă viață. Asta. Din viața asta. E vorba de un avort? Sau de Da. un copil care trăiește? De un avort. Nu trăiește, e avort. O împiedică în mare parte, zici. E alungat, îmi spune. Așa percepe el sau? Da, e torturat și alungat. Și percep că tot bate cu mânuțele pe spatele mamei ca să o trezească, să o facă conștientă de el. El ce vrea să facă? El vrea să rămână în familie sau vrea să meargă în altă parte? În mod normal spune că avea dreptul la viață. Și el vrea să pășească, și el vrea să trăiască, și el vrea să respire, și el vrea să simtă. A fost alegerea lui să vină în familia asta sau a fost trimis? Conform organigramei astrale. E În conștient? mod normal a fost trimis. Și avea potențial, îmi spune. Bun, acum este imposibil practic să se mai materializeze în viața Anei, pentru care o vârstă. Așa știe lucrul ăsta, doar că mama a ales să-l alunge fără să-i transmită cele necesare. Ok, acum gata, Ana este pregătită. Uite, își cere iertare pentru că n-a fost pregătită să înțeleagă, n-a fost pregătită să își facă procesul de iertare și eliberare cu el și pentru că acum, iată, a înțeles, a aflat multe informații și este pregătită să o facă și transmite Ana în gândul tău că îl iubești, că dorești să le eliberezi și să te eliberezi și că îi propui să-și găsească un drum și o experimentare foarte plăcută pentru el, pentru că a suferit atâta și îl îmbraci în iubire și în lumină, îi transmiți următoarea informație, să-și privească sufletul și spiritul, pentru că astfel își crește potențialul, puterea, voința și încrederea în el. Și se poate duce oriunde pe o frecvență corespunzătoare pentru binele lui suprem din toate punctele de vedere, să-și trăiască o experiență nouă și să se deconecteze de tine acum pentru totdeauna. Și spune-ne, Amalia, ce se întâmplă. Inițial a început să plângă, după care am văzut și spiritul meu că i-a dat un fel de informații. El a început să se lumineze și în moment ce se lumina, pentru că era destul de negricios și el, am perceput că avea o gaură prin mâna stângă și prin inimă, așa, probabil de la înțepătură. Și am perceput că i s-a umplut gaura aceea și-a restructurat găurile acelea și s-a transformat ca într-un fel de bulă energetică și s-a ridicat. Foarte bine, foarte bine. Îi transmiți iubire în continuare, te deconectezi și tu mental, Ana, te eliberezi de această povară, de această emoție grea. El este liber și fericit acum și tu te-ai ușurat. Continuăm, Amalia, să vedem ce-ți mai scoate în evidență. Nu, ea încă doarme, nu pare să...
ele hamite, îmi aud spiritul că spune. E la saturație. Câte vieți a avut pe Terra? Poți să citești? A zice undeva la 938. Dar e foarte negricioasă, zici că e vânătă din cap până în picioare. Energia sufletului mai are? Are, dar e puțină, adică abia pâlpâie. E fizic, mental, informațional. Și în cazul ăsta, cum o putem elibera de această negreală? Că înțeleg că nu e ca o haină, e pătrunsă tot corpul ei de negreală. Da, e toată. Ce doarme, ți-am zis, cu fața în jos pe patul ăsta. Îmi simte prezența, dar nu reacționează. Ceva de genul, mai rău de atât nu se poate. Îi vezi coordoanele cu cei din jur, din familia ei? Sau sunt la fel de negre? Totul este negru ce pleacă de la ea. Cum să spun, cum stă aici cu fața în jos, pare că cordoanele îi pleacă după părți. Eșec, foarte mult eșec. Asta mă gândeam, să-i citești câteva informații importante din viețile Foarte trecute mult. ca să conștientizeze mentalul ei de acum și să se poată lumina. Foarte mult eșec, foarte multă suferință, foarte multe momente în care a luat-o de la zero, dar percep că a avut momente din astea în care a pierdut tot și câte 3 în viață. Și acum a apărut primul om lângă ea și îi spune că n-a înțeles niciodată, nu s-a oprit niciodată să se întrebe ce se întâmplă, cum se întâmplă. E ca și când se ducea, mi-o arată pe o cărare, cum pierdea totul, se înverșuna, mergea înainte. Iar pierdea totul, se înverșuna și mai rău mergea înainte. Și tot așa. Dar de ce pierdea totul? De ce a pierdut totul? Pentru că și-a ales ca punct stipulat în contract curajul și puternicia, spune primul om. Și când a venit aici, conform regulilor Matrixului, și-a pierdut memoria și n-a mai știut de ce a venit, nu? Bineînțeles că și-a pierdut memoria, ăsta este scopul jocului, spune. Doar că în momentul când ceri putere, trebuie să ți se ofere situații. Matricea este informată ca și gardienii matricei să-ți ofere situații pe punctele stipulate în contract, astfel încât tu să le treci și să le depășești. Și ea de ce n-a fost ajutată cât de cât, dacă a văzut, chiar și primul om, că el probabil era responsabil de la început, dacă a văzut că nu reușește să conștientizeze greșelile, de ce nu a trezit-o un pic? Nu înțelege ce vrei să spui prin a trezit-o puțin. Simplu fapt să-i arate unde a greșit. Nu, tocmai pentru că i s-a dat șansa de foarte multe ori. Cele 3 puncte în aceeași viață de pierdere totală sunt un fel de a-i spune că trebuie să schimbe ceva. Dar nu toată lumea pricepe mesajul ăsta subliminal. Și ea putea să meargă așa încă multe vieți de acum încolo până la epuizare, nu? Tocmai că a ajuns în această situație, spune primul. Putea să n-ajungă, dar, mă rog, poate că era stipulat în contract să ajungă? Nu este stipulat în contract să ajungă. Umanii fac alegeri. Cine a adus-o la noi atunci? Cine a condus-o? Că ea ne ascultă de foarte mult timp. Ca și-a înțeles câte ceva. De moment ce e acolo, în situația de față, el a adus-o la noi. Primul om a adus-o la noi? Da, primul om a îndreptat-o către noi. Există niște legi universale care în astfel de colapsuri
a părților subliminale, ei devin responsabili. Și are și un interes să se refacă, da? Dat fiind nevoia lor față de suflete. Să le recâștige, să nu le piardă, nu? Așa, sincer fiind. Interesul este mult mai mare. Deși pare greu de crezut, îmi spune, în momentul în care un uman își termină masterul și este scos din matrice, greu ce-i drept spune, e ca și când el este recompensat. Și ce se întâmplă când e recompensat? E ca și când primește el niște chestii mai de Primește sus. în plus. Este răsplătit, ca să zic așa. Cum se cheamă? Șefii lui, cum ar veni. E ca și când se aliniază mai degrabă el la niște frecvențe din ce mi-arată, dar adică nu vine personal cineva să-i pună un lingou de aur în mână, îmi spune, ca și când se aliniază el la o frecvență și în calitate de creator e ca și când parcă îi se mai adaugă un merit. O luminiță, ceva de devine genul, mai ca o puternic, devine mai ceva mai de sigur genul. pe el, mai Sunt rare mare. cazurile astea, dar oricum există. Deci strădania lui din cauza asta este ca să ridice sufletele, să zic așa. N-ar spune că e strădanie și n-ar spune că ridică, pentru că din punctul lui de vedere, în momentul în care un suflet își alege anumite puncte de experimentare în contractele respective, el devine automat obligatoriu atât pentru partea fizică cât și pentru partea subliminală. E mai greu de înțeles pentru noi aici, dar îmi spune că la nivel de ADN noi avem deja informația asta stocată. Mai întreabă doar dacă este singurul proprietar al nostru, al sufletelor întrupate pe pământ, sau mai are colegi sau șefi care sunt pe nivelul lui de frecvență. N-ar spune că are șef, el are creații la rândul lui. Creațiile respective și-au făcut alte creații. Iar umanul ține de frecvență. În momentul în care ești pe o frecvență, automat te duci către creația respectivă. Cu cât avansezi pe diferite frecvențe, ajungi la cât o creație. Tocmai de aceea îmi spune că găsim foarte multe contracte. Și cu ăla, și cu ăla, și cu ăla, și cu ăla. Deși prima dată am intrat prin matric și am făcut contract cu el, după aceea mi arată că găsim contracte inclusiv cu subalterni din ai lui Satan. Din dimensiunile jos. Și el e bucuros când îi eliberăm, așa-i? N-ar spune neapărat că este avantajat, bucuros. adică? Este oarecum avantajat, îl avantajează chestiile astea. Pentru că nu simte bucuria, nu? Ba da, simte bucuria, este capabil să simtă anumite emoții și inclusiv atât el cât și creațiile lui au dezvoltat un fel de atașament pentru umanii terei. E ca și când stai foarte mult în preajma lor, îi cunoști atât de bine încât câteodată îi impresionează fragilitatea noastră, spune. Și le place și alimentația, nu? Adică personal, el nu se mai poate hrăni în totalitate din sursă și înțeleg că se hrănește și din sursă și din energia sufletelor noastre de pe pământ. E corect? Spune că este impropriu spus se hrănesc din sursă. Sunt alte frecvențe, sunt diferite frecvențe pe care îi hrănesc, dar da, și energia umană emanată de umani pe diferite frecvențe hrănește diferitele creații, inclusiv pe el. Așa, bun. Deci el ceva mai altă frecvență, dar cam tot ca subalternii lui. Pe principiul ăsta trăiește. Am înțeles. Spune că inclusiv noi ne hrănim de la alți umani. Da, dar lucrul acesta nu pare să ne deranjeze. Spune că am dezvoltat o tactică
câteodată josnică pentru noi să dăm vina pe ceea ce nu cunoaștem. Da, pentru că suntem ceea ce Zice- noi numim vampiri energetici. Zice că paradoxul este că, deși am ales suferința, în contextul actual o detestăm total. Lucru care de multe ori îl bușește râsul. Păi am ales-o pentru că n-am știut ce presupune. Și atunci Ba când da, venim știut în ce corp presupune. și simțim Ba- și trăim, este altceva decât teoria. Și de asta nu ne Ba- mai convine. Și care este alegerea? Că dacă am fi conștienți de suferința asta puternică, n-am alege suferința, am alege și noi fericirea, bucuria, reușita. Dar în contextul actual persistăm în suferință tacită, pentru că mai nou spiritualii o dă în spate în loc să o alchimizeze. Da, N-ați pentru că nu făcut știu. nimic și n-ați înțeles nimic. Ba da, aveți toată informația, suntem obligați să vă oferim toată informația, dar depinde de filtrul vostru pe care o selectați să o înțelegeți și să o alegeți. Și întotdeauna o veți selecta informația pe cărei frecvență rezonați. Când suntem dominați de războaie din toate colțurile planetei Pământ, mai pot oare umanii să alchimizeze? Conștiințele Suferința. aleg liniile de potențial în care se manifestă un război. Bun. Mulțumim. Să vedem și ce alte contracte mai are Amalia. Înțeleg că el a fost primul care s-a prezentat. Și hai să vedem. Chemăm Ana. În gândul tău spui, rog acum toate entitățile cu toate contractele pe care le-ai făcut în toate viețile, de când ai plecat din sursă, cu toate punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut toate pe care le-ai făcut de voie, de bunăvoie și pe care ești pregătită la acest moment să le elimini pentru că ai înțeles, conform capacității tale de conștientizare, și le poți arde acum și aici pentru totdeauna într-un foc purificator pe frecvența corespunzătoare lor. Și cât număr până la 3, aruncați toate contractele, le dați comandă să ardă toate contractele în focul purificator. Dar întâi să vedem cine a venit, Amalia, și în ce constă contractele. Sunt 114 contracte cumulate în 3. Și mai exact au venit principalii Dracos, Iahve și primul om. Toate pe doctrină religioasă, pe durere, pe suferință, pe eșec, pe putere, pe curaj, pe frustrare, pe îndoctrinare, pe îngenunchiere, pe amărăciune, pe suspin, pe tristețe, pe sacrificiu din nou, pe furie, pe rușine, umilință, abandon, separare, indestructare, nesăbuință, indisciplină, apatie, melancolie. Și mai sunt câteva, dar sunt șterse. Bun. Aș zice vinovăție, vină. Și mai văd unul care, astea sunt șterse, dar pot să-l reproduc, regret. Bun, asta înseamnă că în această viață, iată, i-a înțeles că vinovăția nu există și că regretele la fel nu ne ajută la nimic. Așa e, Ana? Da. Ai înțeles mental că vinovăție nu există, sunt doar experiențe în urma contractelor și alegerilor noastre. Dar nu, primul om spune că e greșit, spune Adică? că le-a simțit de atâtea ori, nu le-a înțeles, dar le-a acceptat. Bun, Acceptându-le ca și când le-a integrat și le-a asimilat. Și au dispărut din viitoarea experiență, da? Corect. Bun, asta pentru că le-a înțeles. Foarte bine. Acum facem focul purificator. Am mai specificat odată, nu, n-ai înțeles tu. Le-a acceptat, nu le-a înțeles. E o diferență.
Bun. Și frica, sau ce ai zis? Ai zis două elemente, două emoții? Ai zis, vinovăția și Regretul. regretul. Și vinovăția și-a acceptat-o? Da, și-a asumat asupra ei. Dar le-a acceptat. Deci nu pentru că le-a înțeles? Nu le-a înțeles, le-a acceptat. Iar Așa o chestie acceptată, da. Spune că de cele mai multe ori nu avem capacitatea să înțelegem, dar atâta timp cât acceptăm o situație, adică ceva de genul, mi-arată că de multe ori nu-l înțelegem, nu putem să fim în pielea celui din fața noastră, dar dacă îi acceptăm experiența și îl acceptăm ca individ egal al nostru, situația se schimbă. Asta Mi-arătă o chestie pe frecvență, pe baterie, ca și când pui plus cu plus și e ca și când se anulează, știi? Așa, asta este ceea ce noi numim iertare, da? Așa cum ești, te-am iertat. Nu. Nu? Nici Ca asta să te, nu, ca să te iar rude, ca să te iert trebuie să-mi faci ceva, iar eu să te iert. Asta înseamnă că te consider responsabil de ceva. Te consideri vinovat? Da, te consider responsabil că mi-ai făcut ceva și te iert. Bun, deci a acceptat-o așa, fără să înțeleagă, fără să ierte, fără... Am înțeles, există și varianta asta, bun. Îți recomandă să-ți notezi chestiile astea, pentru că este răspunsul la niște întrebări pe care le-ai pus și acum ți s-a dat, spune, ca să nu-l mai învinovățești pe el și pe restul de fapte. Dragul de el. Da, și eu trebuie să înțeleg multe și să accept foarte multe, recunosc, cel puțin în viața asta, în corp, cum suntem. Te repetă să-ți notezi. Acceptarea nu este același lucru cu iertarea și cu asta la altă, cum îi zice? Înțelegerea. Și cu înțelegerea, da. Este tot una cu iertarea și înțelegerea. Iertarea și înțelegerea. Da, uite, mi-am notat-o. Și am să o pun și în descrierea sesiunii. Ca să înțeleagă și alții. Îți spune exact așa că o să faci chiar și o postare pe Facebook despre așa ceva, pentru că vei pune, este o continuare a unui puzzle construit în mintea ta, spune. Da, așa este. Și chiar am în plan asta, să fac ceva mai mult decât. Bun, uite că știe tot. Știe tot băiatul. Mulțumesc. O altă chestie care spune înainte, ăștia alți ard contractele, da? El, văd că mai rămâne, spiritul meu i-a spus să destructureze și ritualurile de botez și de cununie lui Iahve, de cununii. Așa, a specificat. Cununii, botezuri, toate, da, așa mi-a zis. Și spune exact așa, ceea ce nu știți voi, dar este tot o doctrină și tot o manipulare spirituală pentru voi, este că în momentul când ceri o informație, nu contează cine ți-o dă. Mi-arată ceva de genul că poate să ți-o dea și ăla de la dimensiunea cu minus, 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 minus. Important ai respect și să mulțumești, pentru că informația oricum vine sub o formă sau alta, decât că de cele mai multe ori când nu vine așa cum o așteptăm noi sau cum ne dorim noi tindem să o respingem. Uneori, chiar și mie mi se întâmplă să resping pentru că văd că vine de la ceva cum să spun, de la o persoană sau o entitate de vibrație joasă și atunci zic, nu vreau să o ascult, știi? Și mie mi se întâmplă. Asta și atunci spune. Zic să nu mă atașez de el, să nu se atașeze de mine, știi? Nu se atașează prin simplu, prin schimbul energetic. Simpla schimbare de informație. Nu are cum să se atașeze. Plus de asta spune exact așa, zice, inclusiv în termeni biblici, zice, ca să ne referim pe înțelesul tuturor. Se spune că orice om are atât înger cât și demon, dar în viața reală fiecare uman are partea umbră și partea luminoasă. Da.
El nu trebuie să se axeze către una dintre părțile astea, el trebuie să le accepte și să le integreze pe amândouă, acceptându-le ca făcând parte din el. Și cum e cu deconectarea asta? După ce asculți sau citești o carte sau vezi un film sau așa, nu te implici atât de mult emoțional. Nu e bine să te deconectezi după aceea? Da, nu te regăsești. Nu te implici. În momentul întotdeauna când te regăsești fără să te implici? Da, spune că nu poate să trezească o emoție în tine, o informație exterioară până când tu nu o conții în tine. Da, corect. Dar cum să facem? Ca să nu rămânem atașați de entitățile lor, de programele lor, și să le urmăm așa, orbește, să mergem după ei, să-i căutăm permanent, autorul cu tare, terapeutul cu tare. Mi se pare că nu-i corect. Atașamentul pleacă din interiorul nostru. Noi tindem să credem că entitățile se atașează de noi, dar de fapt atașamentul principal, noi îl creăm față de ele, nu ele față de noi. De cele mai multe ori noi ținem entitățile respective lângă noi, nu ele aleg să stea lângă noi. Aici este complexitatea pe care noi nu o înțelegem, pentru că și ele sunt pe niveluri și ele evoluează odată cu noi. Iar faptul că noi stăm pe vibrația respectivă, da, noi avem o vibrație pentru atașament, o vibrație pentru supărare, o vibrație pentru entuziasm. Toate chestiile astea ne urcă sau ne coboară. În momentul când ne urcă, ne atașează de anumite entități, în momentul în care ne coboară, ne atașează de alte entități. Depinde pe care le întâlnim pe vibrația respectivă. Dar noi, dacă am fi în acceptare cu tot și cu toate, noi am putea să coborâm inclusiv în dimensiuni cu minus, iar acele entități n-ar avea cum să se atașeze de noi. Și oricum nici entitatea, nici dimensiunea mi-arată că nu ne-ar ține acolo, ne-ar expulza, pentru că ne-ar considera ca un virus pentru dimensiunea respectivă. Perfect, dar asta presupune o înțelegere și o putere de detașare, adică să fim pe o frecvență în care să putem cuprinde toate astea, ce zice el. Așa este. Încă ești în negare, spune. Și el mai spune exact așa și după aceea pleacă că spune care treabă. Noi, în ADN-ul nostru, în structurile noastre, în câmpurile noastre, în complexitatea noastră, spune și arată așa de jur împrejur corpurile noastre, fizic, eteric, toate care le conținem, avem toată informația macrocosmosului. Și spune că subliniază, avem toată informația macrocosmosului. O avem deja. În special cele care am experimentat și în macrocosmos avem o informație mult mai vastă în noi. Tocmai de aceea, primul lucru care se spune, în momentul când închizi ochii, te deconectezi de la realitatea 3D, de la realitatea fizică. Asta înseamnă că tu, dacă vrei un răspuns, în mod normal, tu conții acel răspuns, doar trebuie să te duci cu atenția și să ai răbdare și să ai încredere că îl vei primi, dar de cele mai multe ori îl primești deblocat din tine. Bun. Ele ca entități, ca ființe, spune că preferă să li se spună, de cele mai multe ori ele știu chestiile astea, pentru că ele nu au abilitățile atât de închistate cum le avem ca noi cei din corp, da, corect. Iar ele captează și ni le oferă. Atunci când ni le oferă, tindem să nu că ești galben, nu că ești, mi-arată așa că imediat fugim, știi? Da. Deci să ne simțim ca într-o familie în care să acceptăm tot ce se întâmplă, pentru că este mare nevoie de acceptare. Nu ca într-o familie, ca într-o coabitare, îmi spune. Coabitare, da. Trebuie să înțelegem că într-o grădină zoologică se află și maimuța, și leu, și hârciogul, și lebăda, și se află toți, iar fiecare sunt cu calitățile și cu defectele lui. Dacă tu știi și ai învățat deja nativ, tu știi în tine că leu te mănâncă, stai departe de leu.
Faci tot posibilul să stai departe de leu, pentru că leul acela te va mânca doar în momentul în care tu ți-ai ales experiența conform contractului ca leul acela să te mănânce și tu să ai o moarte prin a fi mâncată de leu. Și iar e mult mai complex, dar o să înțelegem noi. E mult mai complex pentru că sunt și antrenori care au fost prieteni cu ei și au fost mâncați la un moment dat. Dar probabil că, cum zice el, că a fost stipulat în contract să. Acei antrenori au ales puterea conștient. Și au crezut că dacă se împrietenesc cu leu, ei sunt salvați. Neștiind că fiind în fața leului, în momentul când îi se va face leu, va fi primul mâncat. Bun, de foarte vastă cunoașterea asta și cât suntem în corp, nu știu în ce măsură putem să înțelegem atât de multe. Oricum eu îi mulțumesc, dar a rămas aici, am o curiozitate, deși știu faptul că eu mi-am reconsiderat aprecierea față de el în ultimele 2 zile. A rămas să-mi dea informații? Ce zice? Știe de asta? Nu ți-ai reconsiderat aprecierea față de el, ți-ai reconsiderat aprecierea față de informațiile care le dețin în interiorul tău. Este o diferență. Ești cunoscută în astral ca fiind gică contra și ca dând vina pe alții. De sub nicio formă nu crede că îl place dintr-o dată. Nu că îl plac, în niciun caz, dar că mi-am schimbat un pic impresia despre el. Altfel nu rămâne așa. Nu ți-ai schimbat impresia despre informațiile care s-au activat în tine, nu despre el. Bun. Mă întrebam de ce a rămas să-mi răspundă la întrebări. Nu, a rămas să-mi răspundă mie la întrebări, pentru că e operatorul. Pentru că, scuze. Eu sunt operatorul de lucru. Am înțeles. Bine, Amalia, atunci îi mulțumesc și tu pentru informații, că tu îl înțelegi mult mai bine oricum decât mine. Și tu l-ai înțelege, dar nu vrei să-l înțelegi, e diferență. Am avut eu un șoc cândva, probabil, de nu mai vreau să înțeleg pe ei. Ai făcut buba și te-ai supărat, spune, și pleacă. Exact, da, corect. Aici îi dau dreptate, doar aici îi dau dreptate. Până acum, în sfârșit m-a înțeles și pe mine. Și a plecat râzând. M-a înțeles și pe mine cineva. Da, și a făcut buba și s-a supărat. Am făcut odată o bubă mare din cauza lor și m-am supărat și nu mai suport pe niciunul. Corect. Și sunt mulți ca mine. Bun. Hai să ardem contractele, că nici mai știu dacă rămas. S-au ars, gata, a plecat și el, da, acum trecem la scanare. Interesant, hai la scanare. Ce să o scanez? Da, cum e? În anticameră. Bun, spune-mi cum o vezi pe ea acum, dacă s-a schimbat ceva în culoarea ei, măcar. S-a întors cu fața în sus și tot așa, e ceva de genul... Mișcă? Nu vrea să miște. E, cum să spun, e ca și când e epuizarea totală, nu-mi pasă, faceți ce vreți, știi? Bun. Hai să-i recuperăm memoriile ca să poată să miște, că altfel... Da, zici tu că o frecvență și știi tu ce ai de făcut acolo. Ca să o curățăm un pic. Nu că mă laud și că voi fi o bună pe frecvențe, dar încă nu cunosc frecvența care sunt... Serios? Să o ridice. Deci iartă-mă că spun, dar nu că nu pare... Mă lasă să fac fix ce vreau, adică inclusiv dacă anulez cineva, iar tăia capul, acum ea n-ar riposta. Deci nu, în antecameră, în sursă, că nu... Da, în sursă mergem cu ea, sigur că da. Să-i căutăm matricea originală, da. Dar fii atentă că spiritul e înghețat cu ea. Wow! A stat săracul până în ultima clipă alături și a dat... Da, n-a vrut să plece. A susținut-o. Wow. Iată că se pierd și spiritele în anumite situații. Bun, mergem cu totul.
Znumar? Am dus-o deja. Dar mă uitam că de când am dus-o, parcă ai văzut vreodată, ai văzut, clar ai văzut scânteile alea care se fac la polizor? Da. Așa a început în antecamera asta parcă așa, o rază de lumină în formă de polizor, îi tai așa câmpul pe față și, cum să spun, sunt foarte multe, parcă și-ar fi făcut protecții peste protecții în formă de ceapă, dar foarte groase, gen de fier, știi? Așa sunt. Și acum polizorul ăsta de lumină le taie adânc, știi? Și văd că nu merge să le desfacă toate odată. Se duce ca pe pepene, știi? Când ai pepenele așa și în jos, așa văd că o taie. Și da, sunt prinse, impregnate pe diferite straturi, percep de aici din afară. Și sigilii, și implanturi, și cordoane. Inclusiv entități tip caracatiță, tip păienjen văd blocați acolo, știi? Zici că sunt împietriți, parcă ar fi ghețarea aia care se dezgheață în Antarctica și ai văzut pe diferite straturi, vezi cât o ligioană, cât o chestie. A fost prinsă mult în conceptele din sursa falsă, așa-i? Din câte... A fost logată, încă mai are amprenta sursei false, da? Acum percep că, deci informațiile de la calculatorul central erau, cum să spun, s-au stratificat gen protecțiile astea, să le spun așa, inclusiv peste cordonul ăsta de la calculatorul central. Cu siguranță ea trebuie să fi simțit în ceafă o presiune enormă. Când? Tot timpul. Tot timpul. Ana, ai simțit așa ceva? Da. Da. Așa. Acum îți spun ce mai văd repede. Niște cizme în picioare văd. Într-unul din straturi percep ca și când ar fi avut genunchiere, dureri de genunchi. Acum văd că îi scoate inclusiv placenta cu încă un cordon al copilului. Pe spate, între vertebre, am perceput ca un fel de scobitori care cum îi spunem, îi ajusta în meditație să nu pătrundă fluxul energetic prea mult la ea. Ajusta, zic bine? Da, zic bine. Pentru că n-avea cum niciodată să urce fluxul întreg energetic pe coloana ei. De acolo și durerea de cap, de acolo și durerea de ochi, de acolo și durerea de coate, de acolo și durerea de coaste, de acolo și junghiurile la inimă. Inclusiv văd în stratele astea, dar mai aproape de esența ei, cum a venit, care se batiste negre. Unii pierderii, mi-aud spiritul că spune. Ce este? Doliu pierderii înseamnă batistele astea. O molimă care, bineînțeles, ca să rămână pe liniștea de la tine, o merg de la cele mare. Iar ea a trebuit să-i îngroape pe toți, să se ocupe de toți, să îi mormânteze pe toți, să pe toți, știi? Văduva neagră chiar i s-a spus în viața respectivă. Și mi-a arătat ficțiuni de secundă că inclusiv i s-a dus buhul în viața atât de mult încât ea era îmbrăcată numai negru, purta batiste doar negre și inclusiv pe unde trecea
cum să spun, se inoculase atât de mult în conștientul colectiv din zona respectivă, încât inclusiv animalele o fugeau de ea când o vedeau, dar apoi oamenii. Suferință mult a suportat, da. Așa, și de la ochi îi scoate niște implanturi și din urechi. De la tiroidă îi scoate ca niște bobițe metalice. Asta i-a afectat și gâtul foarte mult. Larve astrale, ficat, intestin, zonă genitală, toate emoțiile stipulate în contract, la fel le văd prinse în sudurile astea, și acum a început să-i desprindă sudurile astea, straturile astea, care sunt întregi, a început să-i le desprindă. Da, bine, dezechilibru total centre energetici, dezechilibru total câmpuri. Trece la cordoane acum, văd. Da, băiatul în mare mi-arată foarte multe persoane karmice în viața ei, karmă încheiată cu soțul și cu copiii, adică a intrat pe completare și a dat seama că anumite chestii țin de ea, nu țin de ea. Gen, n-a mai dat vina pe exterior, s-a dus cu atenția pe interior, iar chestiile astea mi-arată că a accelerat echilibrarea karmei, spune spiritul meu. Da, băiatul, ambii băieții, nu doar băiatul, au luat foarte mult din asta, cum îi spune, din transgenerațional, dar au și chestiile astea, gen de loialitate față de mamă. Și nu doar față de mamă, zice și față de tați. Dar da, copilul care a stat în câmpurile ei a afectat, îmi arată că pe celălalt o perioadă l-a afectat financiar și pe ăstalaltă de aici, de lângă mamă, l-a afectat pe sănătate, i-a pus piedici pe sănătate și pe relaționare. Foarte multe egregoare, destul de groase. Are și foarte multe conexiuni groase la entități, în special la reptilieni. Și pe astea văd că le topește. Foarte multe conexiuni percep la astralul inferior, ăla cu minus de jos. Adică când și când se ducea pe acolo, când și când îi veneau frici de existență în minte, îmi spune spiritul că îi inducea astralul acela inferior. Și da, mi-arată acum pe transgenerațional, sunt mai mulți strămoși care la fel au avut pierderi de voință. Că dintr-o dată au luptat, dintr-o dată mi arată că s-au așezat jos, gen cum zice, gen nu mai fac nimic, nu mai vreau, gata, stop, aici, știi? Chestia asta obligatoriu a pus pe pauză o perioadă, în sensul că tu nemai vrând să experimentezi, e ca și cum matricea te forțează, după care se oprește și ea. Și percep că unii dintre acești strămoși, e ceva de genul tot așa, au intrat într-o delăsare din asta totală, la fel, i-a forjat matricea pe toate părțile, prin familie, prin prieteni, prin stat, prin boală, prin absolut tot, n-au mai vrut să reacționeze, au fost scoși din uz. Ce s-a întâmplat? Dar în momentul în care au fost scoși din uz, ceva de genul au fost ștampilați și au fost puși să repete. Deci nu s-au destrămat, au fost
recalibrați, ca să zic așa. Nu s-au destrămat. Nu. În astfel de cazuri, în momentul în care cineva voit nu mai vrea și așa, există unele cazuri. Există versul și reversul, spune spiritul meu. Acolo se curăță ea. Te scoate la un moment dat, pentru că nu are de ce să te mai țină, nu mai înaintezi tu. Nu mai dai energie tu, nu mai prinzi experiență tu. Deci matricea nu mai are ce să facă cu tine, te scoate din us. În unele cazuri, Consiliul ori îți bagă aceeași, oricum te bagă în aceeași experiență, dar ori ți-o amplifică, dacă ai fost obraznic cum ar veni, ori ți-o amplifică ca să te facă să continui de unde ai rămas, ori sunt și anumite momente în care mi-arată că sunt mai îngăduitori și le alină puțin Experiența. Le ușurează un pic experiența. Ceva le facilitează. O facilitează puțin ca să poată să treacă de hopul ăla, știi? Per total, aici e cam gata. Bun. Acum spiritul ei văd că s-a înviorat. S-a înviorat, e ca și când scutură așa din cap, știi? Adică ceva de genul și-a revenit, se încarcă foarte bine, dar, cum să spun, e ca și când integrarea deja s-a făcut în pieptul ei. Memoria? Și-a recuperat ceva din memorie? Era ascunsă, era epuizată? Era în stare latentă, ascunsă în structurile ei. Ceea ce percep acum s-a înviorat foarte mult culorile chakrelor. Prin care ea o să se hrănească, sigur. Că e important. Și câmpurile s-au stabilizat, o să simtă puțin disconfort la câmpuri, ca și când parcă ar sta în curent o perioadă, spune spiritul ei. Sunt câmpurile fragile acum. Cum să spun, parcă până acum ai avut, cum au ciobanii aia pe munte, hăinile alea de blană, multe, te-ai obișnuit așa constrânsă, strânsă și acum dintr-o dată te simți aerată, te simți goală, cum ar veni. Descoperită și un pic răcoros. Corect. În jurul tău. Bun. Am coborât. Deci, la terapie, din punct de vedere energetic, nu mai avem. Nici deconectare de la nimic și de la... Nu. Toate s-au rezolvat. Cordoanele, mai e nevoie S-au de tăiat acolo. Și, asta n-a păstrat decât cordoanele cu soțul și cu copiii, pentru că sunt completare. Dar sunt foarte curățate. Atunci conexiunea cu pământul, a? Conexiunea cu pământul a mai rămas, cu sursa s-a făcut. Păi da. Conexiunea cu pământul. Hai să facem, Ana, exercițiul de conectare cu energia pură a pământului și îți imaginezi tu cum din centrul tălpilor tale două fascicule de lumină strălucitoare, albe, coboară către centrul pământului și îmbrățișează sfera de lumină a pământului curată, cu care te conectezi acum, cu iubire și recunoștință, cu respect și mulțumire pentru tot ceea ce ți-a oferit pământul ca hrană, ca susținere, ca energie, ca magnetism. Și te încarci cu această putere, cu această încredere în tine, cu această frecvență și te întorci înapoi și îți umpli corpul de această energie, de această frecvență, toate celulele tale, toate câmpurile tale, până în centrul capului. Și te simți din ce în ce mai puternică, mai sigură pe tine, mai încrezătoare, mai liberă, mai iubitoare. Bun.
Spune-ne, Ana, cum te simți? Bine. Plutesc. Așa, Văd tot verde. așa. Verde gălbui. Și o greutate așa un pic la inimă, mâinile, așa gâtul, dar în rest bine. Plutesc în aer. Ușoar. Cu integrarea cum e, Amalia? Cu integrarea celor trei părți? Piept s-a făcut. Bine. Și câmpurile s-au rezolvat, da? Da. Hai să mergem să curățăm casa atunci. 2 portaluri închide în partea ei Da. și în partea cealaltă tot așa închide 3 portaluri. Bine. Tot așa în partea ei. Da. Robinetul abundenței cum e? Avem și mașină. Aha, și mașina, da. Cine conduce, Ana? Soțul. Curăță partea ei. Robinetul abundenței. Îmi vine să zic, acum s-a format fluent. Acum s-a format vizibil. Păi da, că până acum nici nu se vedea, chiar dacă era ceva. Așa. Văd că îi se deschide fluxul, dar nu abundent. Picură. Îi picură. Îi se mai poate citi ADN-ul, Amalia? Nu mai pot acum. Ok. Bun, deci s-a făcut tot ce trebuia. Punctele oricum sunt incluse în curățare. Ana, nu mai avem mai mult de ce ți-am spus până acum. Nu mai e cazul. Așa. Aș mai avea o întrebare. Spune. Da. Am uitat. Sunt născută pe 27 iulie, în luna lui Cuptor, seara la ora 21, dar sunt înainte de 9 ori după 9 puțin. Vrei să știi cu exactitate? Exact ascendentul să mi-l găsesc. Are influență asupra ei, Amalia? E importantă exact data nașterii? Uite, cu ocazia asta ne răspunzi la toți. E important fix ora să știm în căutarea... Este foarte important să știi planeta, energia planetei guvernatoare pentru tine și mi-arată aici un fel de busolă cu energetică care vin asupra umanilor, dar este, mi-arată ca un fel de, fii atentă, ca un fel de balanță. Așa. Am ora 9 seara aici, dar aici am, cum ar veni, aici am un taler, pe partea asta la altă am 2 talere. Și îmi fluctuează așa puțin, dar astea 2 talere, cum să spun, nici talerul ăsta nu trece peste 9 către astea la alte, nici astea la alte 2 nu trece în partea asta la altă. Totuși știind să cred la cele 2 talere că mă duc mai mult către astea alte 2 talere și aș zice că puțin după ora 9, dar nu cu mult. Și o ajută să înțeleagă pe Ana, dacă își face astrograma, să zic, o ajută. Cel mai mult poate să o înțelege, cel mai mult poate să ajute acceptarea. În aproape toate situațiile, acceptarea. Dar o ajută și astrograma dacă și-o face. E un alt fel de cedare de energie, dar este o energie, cum să spun, benefică.
numerele și planetele au o simbologie și o semnificație cu influență directă asupra unei persoane. Pentru cine știe? Da. Poți să te ajută puțin mi-arată aici niște linii, mi-e mai dificil puțin să le interpretez. E ca și când din zecile de linii îți dă puțin claritate. Oarecum știe cam... Nu știe. Oarecum te ajută să te îndrepți pe o linie benefică ție, pe o linie în concordanță cu alegerea ta, dacă face sens. Să înțelegi cum să gândești, cum să reacționezi în anumite situații când sunt influențe de un fel sau de altul, nu? Corect. Dar asta pentru cine știe astrologie corectă. Când să te oprești, când să înaintezi, când să te dai în stânga, când să te dai în dreapta. Dar asta presupunând că cine își citește astrograma o spune corect, nu? Întotdeauna. Dar există așa ceva? iar spune, acum spune spiritul meu, noi vom întâlni în fața noastră oameni de care noi avem nevoie în momentul ăla. Tocmai de aceea în viața noastră, pe aceeași structură vom întâlni, adică, îți dau un exemplu, în aceeași meserie vom întâlni mai mulți oameni, nu doar 1, 2, 3. Exact. Mult mai mulți oameni. Unul îți va da o informație, unul îți va da altă informație, unul îți va da altă informație și, cum să spun, toți își aduc aportul la deschiderea ta mentală, spirituală, interioară. Dar în momentul în care, deci toți ajută la deschiderea și la trezirea noastră, decât că noi tindem foarte mult să-l privim pe acela ultimul, care practic ți-a dat informația vitală, informația finală, tinzi să crezi că doar ăla a făcut lucru bun, că ăștilalți n-au fost buni de nimic, dar de fapt ca ăla să-ți dea informația vitală, toți ăștilalți din spate au contribuit. Considerând că ți-au dat informații corecte toți, nu? Toți ți-au dat corect. Cât un pic, dar corectă. Corect. Deci acelea sunt valabile, despre alea vorbești. Bineînțeles, dar toți îți dă. Că îți dă un pic. Și inclusiv la ultimul la care ajungi îți dă practic restul de care ți-ți trebuie, tu tinzi să-l ridici pe ăla în slăvi. Wow, tu ai făcut treaba cea mai bună. Nu, ăla doar e ca și când apuci cereașa pe tort. Exact. Dar tortul a fost construit de ăștilalți, de jos, de fapt. Și mintea are capacitatea să selecteze în interiorul ei informația corectă de cea falsă, în timp ce noi le ajungem la punctul culminant? Da, dacă știi să o controlezi și dacă știi să o asculți. Bun. Deci să înțeleg că se dă energie, nu? Peste tot dăm energie. În calculul astrogramei. Peste tot dăm energie. În afară de energia banilor, că se plătește ca orice serviciu, mă refeream, știi? Banii sunt în fizic. Te referi la energia sufletească? Nu neapărat la energie sufletească, la energia noastră. Uite, hai să-ți dau un exemplu. Sesiunea aceasta a fost plătită în fizic, corect? Corect, dar în energetic, dacă n-aș lucra și nu tot timpul reușesc să lucrez cu energia din sursă, eu îmi folosesc energia mea. Da. Înțelegi? Deci, în energetic oricum se face. Ea este disculpată pentru că a plătit serviciile mele în fizic, dar în energetic eu lucrez de cel mai multe ori cu energia mea. Tocmai de aceea sunt anumiți terapeuți care lucrează cu energia lor până când fac burnout și nu mai pot să lucreze, pentru că nu se mai pot încărca. Corect. Sau le trebuie pauză foarte lungă ca să se încarce, dar majoritatea renunță foarte repede sau sunt scoși după piață pentru că nu se mai pot încărca, nu-și mai pot reface, mi-arată siguranțele. Ca să poată fi eficienți în continuare.
Corect. Dar eu vorbeam de client, dacă în astrologie oferă energie. Când iese, sau ce ai zis? Clientul fizic oferă bani. Și este aceeași chestie. Astrologul va oferi energie în astral. Pentru clientul fizic este foarte important să se deconecteze după ce și-a primit informația de astrolog, de terapeut, de absolut Asta oricine. e. Da, da. Ca în orice situație. Bun. Spune, Ana, dacă mai vrei ceva, dacă mai ai vreo întrebare, vreo nelămurire. Vreun talent, ceva ce aș putea pe ce să mă axez. Tu lucrezi acum sau și pensionară, Ana? Nu lucrez. Am fost casnică. Am lucrat așa. Facilitator de ridicare vibrațional a celor din jur, percep. În sensul că simpla ei prezență atât benefică cât și mai puțin benefică, adică atât pe plus cât și pe minus, are starea ei. Când e ea optimistă și încrezătoare, o să observe că toți din jur, nu doar familia, inclusiv pe stradă, va vedea oameni optimiști și încrezători. Când e ea supărată, parcă și afară plouă, parcă și oamenii sunt triști, parcă sunt horuți, parcă în familie nimic nu mai merge și tot așa. Ca talent să facă ceva, nu mi-arată nimic. Poate să transmită copiilor ei informații acum? S-au transmis S-au transmis? informațiile. Bun. Da? Cum să nu? Atunci nu mai avem. Metabolizare câte zile? Nu. Conștientizare cât are? S-a ridicat la 63 și urcă până la 74, dar stabil îmi rămâne la 63. E bine. În situația în care era, chiar e foarte bine. A ajutat-o și mentalul, că au urmărit sesiuni și a înțeles multe. Bine. Gata, închidem aici? Din punctul meu de vedere, da. Bine, vă deconectați.